Textul de azi este din Matei, capitolul 16 și vom începe cu versetele de la Matei 16 cu 21. Și avem versetul 21. Cine dorește? Citesc eu, de fapt. De atunci încolo, Iisus a început să spună ucenicilor săi că El trebuie să meargă la Ierusalim, să pătimească mult din partea bătrânilor, din partea preoților, celor mai de seamă și din partea cărturarilor, că are să fie omorât și că a treia zi are să învieze. Amin. Amin. Bun. Aici avem mai multe trimiteri. Cei 12 ucenici. Dar ideea este că Marcu 9:31. Fiul omului va fi dat în mâinile oamenilor și ei îl vor omorâ și a treia zi, după ce îl vor omorâ, va învia. Vreau să văd dacă avem o trimitere cu templu. Ia să citim Luca 18:31. Iisus a luat cu sine pe cei 12 și le-a zis: Iată că ne suim la Ierusalim și tot ce a fost scris prin proroci despre Fiul omului se va împlini. Amin. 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 Luca 24:7. Când zicea că Fiul omului trebuie să fie dat în mâinile păcătoșilor, să fie răstignit și a treia zi să învieze. Amin. Asta e toată lecția care putem să învățăm. Și Petru nu i-a plăcut această idee care a avut-o Iisus. Să citim versetul 22 și 23 din Matei 16. Petru l-a luat deoparte și a început să-l mustre zicând: Să te ferească Dumnezeu, Doamne, să ți se întâmple așa ceva. Dar Iisus s-a întors și a zis lui Petru: Înapoi a mea, Satano, tu ești o piatră de potignire pentru mine, căci gândurile tale nu sunt gândurile lui Dumnezeu, ci gândurile ale oamenilor. Amin. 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 Da. Și aici avem niște trimiteri. Romani 8:7. Cine, dacă dorești, frate, să citești? Da, sigur. Fiindcă umblarea după lucrurile firii pământești este vrăjmășie împotriva lui Dumnezeu, căci ea nu se supune legii lui Dumnezeu și nici nu poate să se supună. Amin. Mulțumesc frumos pentru Daniel. Amin. Bun. Amin. Mai departe avem, mai e și 2 Samuel 19:22, dar avem un context mai interesat. Atunci Abișai, fiul țăruiei, a luat cuvântul și a zis: Nu trebuie oare să moară și mei pentru că a blestemat pe unsul Domnului? Dar David a zis: Ce am eu cu voi, fiii țăruiei, și pentru ce vă arătați astăzi potrivnicii mei? Astăzi se omoare oare vreun om în Israel? Nu știu eu că împărățesc azi peste Israel? Da, și împăratul a zis lui Shimei: Nu vei muri. Împăratul i-a jurat că nu-l va omorâ. Da. Amin. Aici era vorba, mă rog, o situație, bunătatea lui David față de Shimei, că a zis niște lucruri nepotrivite, da. Cum mă duc înapoi de aici? Da, cred că... Back, așa. Da. Bun. Apoi avem versetul 24. Atunci Iisus a zis ucenicilor săi: Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Asta cu ia crucea Amin. există în greacă, nu putem să o contestăm. Nu știu cum scrie în aramaică, dar așa scrie. Și avem aici niște trimiteri foarte, care tot se referă... Adică aici vreau să fac o precizare. Ia să vă auzim. Deci, cuvântul crux sau cruce provine din cuvântul stauros. Și cuvântul stauros nu înseamnă suprapunere a două lemne, ci înseamnă stâlp. Stâlp. Păi fiecare să creadă cum vrea. Interesant. Eu aș vrea să văd acum dacă în greacă scrie staulos sau scrie crux. Dar, eu ce pot să zic? Acum nu o să mă uit, mă uităm mai târziu, dar știu că în Psalmul 55:3 în Biblia Cornilescu, că cuvântul fraz de cruce, cuvântul cruce e adăugat, nu este frați de cruce în ebraică. Să ținem cont de ce a prevăzut legea. Blestemat este oricine este atârnat pe stâlp. Da.
Bun. Avem aici Luca 24-27, oricine nu-și poartă crucea și nu vine după mine, nu poate fi ucenicul meu. Aici ce zice? Luca 9:23. Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. Ce se referă? Adică noi să ne iubim mai puțin viața noastră și să ne predăm întru totul lui Dumnezeu. Asta vrea să zic aici. Da. Avem aici o trimitere, Faptele Apostolilor 14:22, dacă dorește cineva să o citească. Întărind sufletele ucenicilor, el îi îndeamnă să stăruiască în credință și spunea că în Împărățirea lui Dumnezeu trebuie să intrăm prin multe necazuri. Amin. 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 Bun. 1 Tesaloniceni 3:3, pentru ca nimeni din voi să nu se clatine în aceste necazuri, că știți singuri că la aceasta suntem rânduiți. Amin. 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 2 Timotei 3:12, de astfel, toți cei ce voiesc să trăiască în evlavie în Hristos Iisus vor fi prigoniți. Da, Așa. asta e. Ai văzut că dacă trăim cu evlavie, o fi persecutați, vor fi. Da. Bun, și aici avem un verset foarte faimos, versetul 25. Cine dorește să-l citească? Pentru că oricine va vrea să scape viața, o va pierde. Dar oricine își va pierde viața pentru mine, o va câștiga. Amin. Amin. Deci oricine va căuta să-și scape viața o va pierde și oricine o va pierde o va găsi. Luca 17:33. Și asta, Ioan 12:25, e un citat și mai frumos. Cine dorește să-l citească? Cine își iubește viața o va pierde și cine își urăște viața în lumea aceasta o va păstra pentru viața veșnică. Amin, așa e. Amin. Amin. Și o lecție foarte importantă mai departe. Și ce ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Sau ce ar da un om în schimb pentru sufletul său? Adică... Asta am adus la lecțiune, frate. Da. Da. Textul. Textul de memorizat. Și Psalmul 49:7, deci zice așa, Dar nu pot, vă rog. dar nu pot să se răscumpere unul pe altul, nici să dea lui Dumnezeu prețul răscumpărării. Răscumpărarea sufletului lor este așa de scumpă că nu se va face niciodată. Psalmul 49:8. Amin. Hai să vedem psalmul, că este ceva interesant aici. Către mai mare cântăreților, un psalm al fiilor lui Core. Ascultați lucrul acesta, toate popoarele, luați aminte toți locuitorii lumii, mici și mari, bogați și săraci. Gura mea va vorbi cuvinte înțelepte și inima mea are gânduri pline de judecată. Eu îmi plec urechea la pildele care îmi sunt insuflate, îmi încep cântarea în sunetul harpei. Pentru ce să mă tem în zile nenorocirii, când mă înconjoară nelegiuirea potrivnicilor mei? Ei se încred în avuțiile lor și se fălesc cu bogăția lor cea mare. Ei se încred în avuțiile lor, da. Dar nu pot să se răscumpere unul pe altul, nici să dea lui Dumnezeu prețul răscumpărării. Cine? Bogații ăștia. Răscumpărarea lor, sufletului lor e așa de scumpă că nu se va face niciodată. Deci vedem că răscumpărarea sufletului unui om bogat este scumpă că nu se va face niciodată. De aia zicea Iisus că e mai greu pentru un bogat mai greu pentru un bogat să intre în Împărăția Cerului, intră cămila în nac, sau mai degrabă tradus corect ar fi funia groasă într-un nac. Asta vrea să zică traducerea în aramaică. Da, deși zice în continuare, oare ajunge strigătele tale să te scoată din necaz și toate puterile care ai putea desfășura? Iov 36:19 și 18. Asta îi zic, cred că aici zice Elihu, cuvânt inspirat. Zice lui Iov, dar dacă ți-a pe pricina ca un nelegiuit, pedeapsa e nedezlipită de pricina ta. Supărarea să nu te împingă la bajocură și mărimea prețului răscumpărării să nu te ducă în rătăcire. Da, oricare ar ajunge strigătele tale să te scoată din necaz și chiar toate puterile pe care le-ai putea desfășura, asta e o comparație. Că Dumnezeu nu poți să-i dai tu prețul răscumpărării. Uite ce avem la Proverbe 11:4. În ziua mâniei, bogăția nu slujește la nimic, dar neprihănirea izbăvește de la moarte. Vedem acum valoarea neprihănirii. Deci, bogăția nu slujește la nimic în ziua
judecății al Dumnezeu. Foarte interesant. Așa. Și mai înapoi, zice în continuare, la scumpărarea sufletelor lor e așa de scumpă că nu se va face niciodată la cei la bogați. Și continuă, nu vor trăi pe vecie, nu pot să nu vadă mormântul. Adică face referință aici, este un om care să poată trăi să nu vadă moartea, care să-și poată așa. Dar vor vedea căci înțelepții mor, nebunul și prostul deopotrivă și pierd și lasă altora avuțiile lor. Da, ei își închipe că veșnicele vor fi casele, locuințele lor la fel, dar omul pus în cinste nu dăinuiește ce este ca dobitoacele care se taie. Iată ce soartă eu cei ce prind atâta încredere precum cei ce urmează. Dar zice aici lui Core, dar mie Dumnezeu îmi va scăpa sufletul din locuința morților, căci mă va lua sub ocrotirea lui. Foarte interesant. Da, e vorba de neprihănire. Da. Mergem înapoi la Matei 16 cu versetul 27. Hai să citim, cine dorește? Deci Fiul omului are să fie slava Tatălui Său cu îngerii Săi și atunci va răsplăti fiecăruia după faptele lui. Amin. Amin. Deci ce spune? Fiul omului are să vină în slava Tatălui Său cu îngerii Săi. Hai să citim Matei 26 cu 64. Da, i-a răspuns Iisus. Sunt, ba mai mult vă spun că de acum încolo veți vedea pe Fiul omului șezând la dreapta puterii lui Dumnezeu și venind pe norii cerului. Amin. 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 Pace, frate Victor, bine ați venit. Pacea Domnului. Pacea Domnului, frate Victor, pacea Pacea Domnului. Domnului. Pace. Da. Avem mai multe versete care arată că Fiul omului când va veni în slava Tatălui Său împreună cu Sfinții Îngeri. Că va veni și Fiul omului șezând la dreapta puterii lui Dumnezeu și venind pe norii cerului. Deci știm cum va veni El. La dreapta lui și cu îngerii. Când va veni în slava sa, a Tatălui și a Sfinților Îngeri. Avem niște trimiteri, că Fiul omului are să vină în slava Tatălui Său cu îngerii săi. Acum, mai avem alte trimiteri cu îngerii săi. Daniel 7 cu 10. Zice așa, cine dorește să citească? Un rug de foc curgea și ieșea dinaintea lui. Mii de mii de slujitori îi slujeau și de 10.000 de ori 10.000 stăteau înaintea lui. S-a ținut judecata și s-au deschis cărțile. Amin, da. Deci așa a fost. S-au ținut judecata și s-au deschis cărțile. Zaharia 14 cu 5. Aici iarăși avem o trimitere că veți fugi cum ați fugit de cutremurul de pământ de pe vremea lui Ozia, împăratul Iuda, și atunci va veni Domnul Dumnezeu meu și toți sfinții împreună cu el. Spune cine? Zaharia. Prorocul Zaharia. Și în ce context zice aici? Iată vine ziua Domnului, când toate prăzile tale vor fi împărțite în mijlocul tău. Voi sânge toate neamurile de la război împotriva Ierusalimului. Așa, picioarele lui se vor sta în ziua aceea pe muntele măslinilor care în fața Ierusalimului spre răsărit. Se va despica la mijloc, spre răsărit și spre apus, se va face o vale foarte mare. Și continuă, veți fugi atunci în valea munților mei și veți fugi cum a fugit de cutremur de pământ de pe vremea lui Ozia. Și atunci va veni Domnul Dumnezeu meu și toți sfinții împreună cu el. Ia uitați, fiți atenți. Deci, vine ziua Domnului, atunci voi strânge toate neamurile. Aici cred că cine zice? Eu zic că aici vorbește Dumnezeu. Domnul se va arăta, picioarele lui vor sta în ziua măslinilor. Așa, și avem ceva interesant. Atunci va veni Domnul Dumnezeu meu. Cine vorbește aici Domnul Dumnezeu meu și toți sfinții împreună cu el? Asta vreau să știu dacă e cumva Iisus sau e Zaharia aici. Dar nu contează. Ideea de bază este că vine Tatăl Sfânt cu toți sfinții împreună cu el. Asta e tot ce contează. Deci aveam aceeași trimitere. Zaharia 14 cu 5. Și evident, aici se va zice că în versetul 16, toți ce vor mai rămâne în toate neamurile venite împotriva Ierusalimului se vor sui în fiecare an să se închine înaintea împăratului, Domnul oștirilor și să prăznuiască sărbătoarea corturilor. De aia este vorba că sărbătoarea corturilor atunci va fi și de aia e și în Isaia. Că, nu știu, se va relua cumva,
zic sărbătorile, nu neapărat ceremoniile și jertfele, chiar dacă nu știu cum va fi, dacă vor fi și cum vor fi. Dar în moment de față, jertfa noastră e prin Iisus Hristos, laudele noastre care putem să le dăm. Da. Matei 25:31. Când va veni Fiul omului în slava sa, cu toți sfinții îngeri va ședea pe scaun de domnie al slavei sale. Iarăși, Iuda Amin. 1:14. Ia să citim, că e foarte interesant și aici. Iuda e numai 14, că nu este numai un capitol. E un singur capitol, 1:14. Iuda 14. Da. Și pentru ei a prorocit Enoch, al 7-lea patriarh de la Adam, când a zis: iată că a venit Domnul cu zecile de mii de sfinți ai săi. Hai să continuăm versetul. Deci 14 și 15, să citim. Și Ca pentru să ei a facă o prorocit judecată Enoch, împotriva... Citiți, vă rog. și pentru ei a prorocit Enoch, al 7-lea patriarh de la Adam, când a zis: iată că a venit Domnul cu zecile de mii de sfinți ai săi, ca să facă o judecată împotriva tuturor și să încredințeze pe toți cei nelegiuiți de toate faptele nelegiuite pe care le-au făcut în chip nelegiuit și de toate cuvintele de ocară pe care le-au rostit împotriva lui, acești păcătoși nelegiuiți. Amin. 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 Acum, știți cine este Enoch, nu? Da. Al 7-lea patriarh de la Adam. Ce s-a întâmplat cu el în al 365-lea an al vieții? A fost ridicat la cer. A fost Da, ridicat l-a la luat cer. Domnul. Da. Este o carte a lui Enoch și scrie treaba asta, exact paragraf cu paragraf, exact cum scrie aici în Noul Testament. Deci ei au citat de atunci, din cartea lui Enoch de atunci. Acum, cartea lui Enoch are și un conținut care unii nu îl cred, sau probabil de aia a fost considerată necanonică, că îngerii au fost cei care s-au mulțit cu oamenii și au născut giganți. Așa scrie în cartea lui Enoch. Aici nu vreau să mă bag, dar ideea de bază care rămânem aici este că din cartea asta e paragraful ăsta. A fost primul care a prorocit că a venit Domnul cu 10.000 de sfinți ai săi. Deci avem o primă variantă de apocalipsă în cartea aceasta, cartea lui. Bun. Mergem mai departe. Iov 34:11 e ca un fel de lecție, că va răsplăti fiecare după faptele lui. El dă omului după faptele lui, răsplătește fiecăruia după căile lui. Într-adevăr, Amin. mai este și cu Iov, că binecuvântează și pe cel bun și cel cu ploaie și fără ploaie, sau nu știu cum să zic. Vine ploaia și peste cel bun și pe cel rău, dar e interesant că aici avem el dă omului după faptele lui, răsplătește fiecare după căile lui. Eu cred că aici vorbește cine? Elihu. Da. Nu Iov. Psalmul 62:12. David, același lucru. A ta, Doamne, bunătatea și că Tu răsplătești fiecare după faptele lui. Sau Proverbe 24:12. Și nu va răsplăti el fiecare după faptele lui? Da. Dar acum hai să vedem Ieremia 17:10. Aici vorbește Dumnezeu. Cine dorește să citească? Eu, Domnul, cercetez inima și cer rărunchii ca să răsplătesc fiecăruia după purtarea lui, după rodul faptelor lui. Amin. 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 Da. Ieremia 32:19. Să citim. Tu ești Tu mare ești la mare sfat. la sfat. Hai, Citiți, vă rog, frate Victor. tu ești mare la sfat și puternic la faptă. Tu ai ochii deschiși asupra tuturor căilor copiilor oamenilor, ca să dai fiecăruia după căile lui, după rodul faptelor lui. Amin. Amin. Da. Mai avem și Apostolul Pavel în epistola după Corinteni. Cine dorește să citească? Care va răsplăti la Roman, care va răsplăti fiecăruia după faptele lui. Da, și 1 Corinteni 3:8. 1 Corinteni. Cel ce sădește și cel ce udă sunt tot una și fiecare își va lua răsplata după osteneala lui. O pildă Amin. ca în proverbe, simplă și centă. Da. Căci noi suntem împreună lucrători cu Dumnezeu. Voi sunteți ogorul lui Dumnezeu, clădirea lui Dumnezeu. Da.
Și la Corinteni 2:10 zice că toți trebuie să ne încățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos, pentru ca fiecare să-și primească răsplata după binele sau rău pe care va fi făcut când trăia în trup. Amin. Amin. Când trăia în trup. Noi ce zice? Da. Da? Deci chiar dacă noi am primit Da. credința, toți până la urmă va fi o răsplată după binele sau rău care l-am făcut cât am trăit în trup. Sigur. Da. 1 Petru 1:17. Dacă chemați ca tată pe cel ce judecă fără părtinire, pe fiecare după faptele lui, purtați-vă cu frigă în timpul privilegiei voastre. Ce vrea să ne zic aici? Amin. În timpul privilegiei, în timpul, știu... Până suntem în viață, să ne purtăm. Da. Cum cere Dumnezeu. Da. Dar stați un pic să zic versetul mai sus. Deci, zice, de aceea, versetul 13. De aceea încingeți-vă coapsele minții voastre, fiți treji și puneți-vă toată nădejdea în harul care va fi adus la arătarea lui Iisus Hristos. Ca niște copii ascultători, nu vă lăsați târâți în poftele pe care le aveați altădată când erați în neștiință, ci după cum Cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră. Aici o trimitere, după cum Cel ce v-a chemat este sfânt, aici este și Levitic, același lucru le-a zis și leviților. Căci este scris, fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Leviticul 11:44. Că eu sunt Domnul Dumnezeu vostru, voi să vă sfințiți și fiți sfinți, că eu sunt sfânt, să nu vă faceți necurați prin toate aceste tărătoare care se tărăsc pe pământ. Deci uite, fiți sfinți că eu sunt sfânt, deci nu trebuie să mănânci porc doar prin trimiterea asta. Leviticul 19:2. Fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Și apoi Leviticul 20:7, voi să vă sfințiți și să fiți sfinți, căci eu sunt Domnul Dumnezeu vostru. Aici, iarăși, continuă cu, preacurvia, dar nu ne interesează asta. Avem, următorul era versetul de Leviticul 21, care zice, treburile acestea, despre oamenii leviți, să nu-și iau nevastă curvă, sau spurcată, sau femei lăsate bărbatul ei, să s-o cotești ca sfânt. Și altă chestie, dacă fata unui preot ne citește curvind, ne citește pe tatăl ei, să fie artă în foc. Deci dacă o fată era în credință și, nu știu, curvind înseamnă 2 bărbați, părerea mea, sau mai mulți, atunci pedeapsa era... Deci pedeapsa pentru preacurvie sau curvie pentru cineva în credință ar fi fost moarte atunci. Da, și mai este versetul acesta, 13 și 14, cum au ei regula. Femeia să fie fecioară, să nu ia nici văduvă, nici femeie despărțită de bărbat, nici femeie spurcată sau curvă. Deci cu asta zice să nu-și ne cinstească sămânța din poporul lui, căci eu sunt Domnul care sfințesc. Eu zic că și versetele astea de la Leviticul 21 s-ar aplica nouă, cum se aplică cele de la 20 sau cele de la 11. Dacă zice fiți sfinți că eu sunt sfânt. Da. Toată Scriptura e insuflată de Dumnezeu. Da. Și atunci biserica, când căsătorește pe cineva care a fost, încalcă și cuvintele lui Iisus și cuvintele lui Pavel și cuvintele lui Dumnezeu din Leviticul 21, când zice mărită o femeie care a fost măritată și nu i-a murit bărbatul, e greșeală mare. Ce pot să zic? Doar că Apostolul Pavel a permis îngăduința ca femeia care a fost măritată după ce a murit bărbatul să aibă dreptul să se recăsătorească. Să nu fie numită prea curvă. Dar în zilele de azi, pare rău foarte tare și pentru biserică că face acest lucru. Da. Da. Așa. Și dacă chemați ca tată, aici avem tot 1 Petru, pe cel ce judecă fără părtinere și pe fiecare după faptele lui, purtați-vă cu frică în timpul privilegiei voastre. Că știți că nu cu lucruri prieritoare, nu cu argint sau cu aur ați fost răscumpărați din felul de șer de viețuire care moșteniți de la părinții voștri, ci cu sângele scump al lui Mântuitorului, al lui Mesia, Hristos, mielul fără cusur și fără prihană, care a fost cunoscut mai înainte de întemeierea lumii și a fost arătat la sfârșitul vremurilor pentru voi. Foarte frumos. Și avem apoi niște trimiteri frumoase.
Apocalipsa 2:23, iarăși cu fapte. Cine dorește să le citească și pe acestea? Voi lovi cu moartea pe copiii ei și toate bisericile vă cunoaște că eu sunt cel ce cercetez răvunchii și inima și voi răsplăti fiecăruia din voi după faptele lui. Și Apocalips 22:12, ce iată eu viu curând și răsplata mea este cu mine să dau fiecăruia după fapta lui. Amin, așa e. Aia e, că aia am știut-o pe de rost, dar m-am mai dus până acolo să citesc. Da, mulțumesc. Chiar așa. Acum cineva a întrebat, purtați-vă cu frică în timpul pribegiei voastre. Frică, eu zic, cu vigilență. Cu reverență față de Domnul. Da, uite, de exemplu, Filipeni 2:12 zice așa: astfel, dar prea iubiților, după cum totdeauna ați fost ascultători, duceți până la capăt mântuirea voastră cu frică și cu tremur. Nu numai când sunt eu de față, ci cu mai mult de acum în lipsa mea. Așa e. Să aducem astfel lui Dumnezeu o închinare plăcută, cu evlavie și cu frică. Reverență. Amin. Da. Continuă, fiindcă Dumnezeu nostru este un foc mistuitor. Bun. Și mai avem ultimul verset. Asta e foarte interesant. 28. Cine dorește să-l citească? Adevărat vă spun că unii din cei ce stau aici nu vor gusta moartea până când nu vor vedea pe Fiul omului venind în împărăția sa. Amin. Amin. Deci Amin. nu vor gusta moartea până nu vor vedea pe Fiul omului împărăția sa. Nu spune. Dar despre cine vorbește de aici? Unii dintre cei stau aici. Acum, eu pot, Matei, Marcu, Luca, dar ar trebui să fac o trimitere la cartea lui Ioan. Sincer. Și o să mă duc eu acum la cartea lui Ioan, că e vorba de el, capitolul 21, și despre el zice parcă. Hai să citim versetul 21, 22, 23 și 24. De la Ioan? Da. Petru s-a uitat la el și a zis lui Iisus: Doamne, dar cu acesta ce va fi? Iisus i-a răspuns: dacă vreau ca el să rămână până voi veni eu, ce-ți pasă ție? Tu vino după mine. Mai departe? Da. Din pricina aceasta a ieșit zvonul printre frați că ucenicul acela nu va muri de loc. Însă Iisus nu ziseră lui Petru că nu va muri deloc, ci dacă vreau ca el să rămână până voi veni eu, ce-ți pasă ție? Da. Ucenicul acesta este cel ce adeverește aceste lucruri și care le-a scris. Și știm că mărturia lui este adevărată. Amin. Acum nu știm cum va rămână, dacă vreau ca el să rămână până voi veni eu, ce-ți pasă ție. Nu știm, dar în orice caz, asta era ideea, că ucenicul acela nu va muri deloc. Și de-aia avem trimiterea asta 28, adevărat vă spun că unii din cei ce stau aici nu vor gusta moartea până nu vor vedea pe Fiul omului venind în împărăția sa. Și Ioan a scris Apocalipsa. Aia mi-au spus la ucenici, frate, când stăteau cu ucenicii Domnului Hristos. Da, unii din cei ce stau aici. Nu toți. Da. Da. Hai să mergem acum să închidem cu o rugăciune, dacă doriți, și după aia să reintrăm în întâlnire. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Doamne Iisus, îți mulțumim acum de cuvântul Tău, Doamne, care l-am parcurs acum.